să vă povestesc ce facem, apoi să facem și apoi să vă arăt. Dacă ar fi să fim în grafic, vreau să filmez neapărat și să fiu totuși prezentabilă. Și filmăm și suntem aici. Iar sunt foarte entuziasmată. Mamă! Deci cât de mult a putut să se bucure omul când a văzut că este apă caldă. Trebuia să vedeți fericirea mea. Vedeți lucrurile astea mici care contează în viață? Ok, mă scuzați, am nevoie de o mână în plus pentru că nu intră cu un cadru și trebuie să stau cam așa ca să vă arăt. V-am arătat-o din toate pozițiile. Vă arăt și pe Instagram și peste tot. Ne punem, mâncăm și apoi vorbim și venim cu altă față. Ați înțeles, da? Poftă bună! Mă gândesc oare dacă suntem în cadru, dacă arătăm cât de cât decent, dar vedem noi acum. Da! Bun! Hai că arătăm parcă cât de cât decent. Să vă zic în primul rând bună dimineața, chiar dacă ceasul este undeva la 10:36, m-am trezit acum 4 ore. Da. La 7:20, undeva pe la ora asta mă trezesc. De ce mă trezesc la ora asta? Vă zic sincer că nu știu. Astăzi dăm drumul unui. Se vede că n-am mai filmat. Cred că n-am mai filmat de vreo 2 săptămâni și deja am impresia că, nu știu, că parcă a lipsit o veșnicie și nu știu cum să vă zic cât de dor a putut să fie să filmez. Știți că mie îmi place să mă uit pe YouTube. Eu, de exemplu, aici nu am televizor, nu am cablu, am tras doar internet și nu mă uit la televizor absolut deloc și mă uit pe YouTube. Și de fiecare dată când mă uitam și stăteam în pat, simțeam cumva nevoia aia, că îmi doresc atât de mult să filmez, dar de fiecare dată când îmi filmez și când vă arăt ceva și când vorbim despre ceva, îmi doresc să am o stare bună, să mă simt bine, pentru că dacă eu nu am o stare bună, nu știu cum aș putea să vă dau și vouă o stare bună. Așa că astăzi am revenit și vreau să vă povestesc multe lucruri pe care probabil o să uit, dar așa faceți de fiecare dată, pentru că mă entuziasmez foarte mult atunci când încep să vorbesc și să filmez și capul meu e așa. Probabil ar trebui să fac niște notițe, dar vreau să fie totul super spontan. În primul rând, am fost acasă, am venit acum 3-4 zile, cred că, la București și așa cum vin eu de fiecare dată, vă zic că revin în forță și chiar sper să revin în forță, sper să nu zic și doar să fie zis acolo. Ce facem astăzi? Asta e cel mai important lucru într-un daily vlog și vă rog frumos să-mi spuneți dacă vă plac aceste daily vloguri. Nu știu, mie îmi place și să mă uit la ele și parcă îmi place și să le filmez. Ați văzut că dimineață am mâncat un mic dejun atât de bun și m-am chinuit să trag eu niște cadre și să fac niște poze pentru Instagram, dar parcă nu e de mine. Deși cred că poate a ieșit ceva, poate la edit, o să vedem noi, dar am mâncat un mic dejun atât de bun și am băut și un Jacobs. Mă țineți minte că v-am zis eu în videoclipul cu obiceiuri sănătoase, cred că am renunțat la Jacobs. Ei bine, am revenit acum iarăși, nu știu de ce, nu simt nevoia să beau cafea, dar simt nevoia să beau un Jacobs. Poate pentru că e mai dulce, v-am zis eu că e efectiv calce pe pâine. Nu, de fapt, cred că când vă arătam tot așa un culet când eram acasă, nu mai știu când, dar am băut, nu sunt mândră neapărat de chestia asta, dar nu avem numai zile bune și nu trebuie să pozăm sau să arătăm că ce healthy lifestyle, stil de viață sănătos ai tu aici și nu, pentru că mi se pare că nu e real și până la urmă și eu sunt om și tu ești om și toată lumea e om. Ei bine, ce facem astăzi? Pentru că ăsta e tot planul, în primul rând.
să vă povestesc ce facem, apoi să facem și apoi să vă arăt, pentru că o să fie, sper eu, cu arătat. Vreau să merg până în Pepco, pentru că am nevoie de chestii din alea pentru bătut tobe, vreau să îmi iau, nu știu cum se numește, mască din aia pe care o pui la ochi ca să dormi, pentru că v-am zis că mă trezesc parcă prea dimineața, adică nu știu, aș vrea și eu să dorm nici până la 10, pentru că nu e stilul meu, dar aș vrea să dorm undeva și eu, măcar până pe la 8. La 8 la mine ar fi ok, nu să mă trezesc la 7 fără 20. Chiar dacă mai lenevesc eu prin pat, nu. Aș vrea să mă trezesc undeva pe la 8. Și am impresia că bate lumina asta și eu nu am cum să pun draperii sau altceva și bate lumina asta și mă trezește. Așa că am zis, hai să-mi iau o mască din aia, deși am impresia că persoanele care poartă mască din alea sunt prințese. Și cel mai important, dar cel mai important lucru pe care o să-l facem astăzi este să mergem la Sportissimo sau la Decathlon. Eu stau aproape de Mall Vitan, dacă știți pe unde este în București, și știu că are Sportissimo sigur. Și știu că mai e ceva unde este Mega Image, tot ceva de sport, s-ar putea să fie Intersport sau Decathlon și vreau să ne uităm de saltea. Nu saltea de pat, ci saltea de yoga, pilates, exerciții, pentru că eu fac exerciții acasă. Am antrenamentele mele foarte intense pe care le fac acasă, pentru brațe aici, ca să vedeți stixurile și restul. Și am o saltea pe care o am de aproximativ, cred că 2 ani de zile, cam 2 ani și ceva. Dar efectiv am impresia că dacă o pun, nu contează că mai pun prosop sau că pun eu altceva, am impresia că stau pe parchet și nu pot să fac exercițiile pentru că mă doare spatele, efectiv mă doare spatele. Și am zis că nu e momentul. Am vrut să-mi dau prima dată online de pe Decathlon, dar mă gândesc că poate mai văd eu câte ceva, adică poate pe lângă saltea mai luăm niște elastice și poate altceva, așa că astăzi mergem în Pepco prima dată, apoi mergem la Sportissimo, vă arăt cum arată și salteaua veche, pentru că în afara faptului că mă doare pe mine spatele când stau pe ea, e tocită, efectiv nu știu cum să vă zic, o să vă arăt ce mai bine, dar se desfigurează, într-un cuvânt. După exercițiile pe care le fac, efectiv pe parchetul meu rămân numai biluțe albastre și am zis că nu, gata, e timpul să o schimbăm, așa că mergem să o schimbăm, sperăm să găsim. Și cam atât. Ce voiam să vă mai zic e pentru că nu știu dacă mă uit acum iar în oglindă, pentru că eu în mod normal, vă mai zic chestia asta și apoi plecăm, eu în mod normal trebuia astăzi, nu, în mod normal, acum 2 zile cred că trebuia să fac. Ce e astăzi? Este vineri, cumva cred că este vineri. Da. Eu fac baie de 2 ori pe săptămână, pentru că poate vă interesează chestia asta. Eu fac baie de 2 ori pe săptămână, undeva miercurea și sâmbătă, duminică. Am făcut duminică, am venit aici, dușul merge, totul ok și am vrut să fac baie în mod normal, ar fi trebuit să fac miercuri dacă ar fi să fim în grafice și să facem noi totul așa cum este. Dar ce am zis eu? Nu, hai lasă, că dacă e, fac joi. Pentru că mă gândeam eu, tot așa vreau să filmez neapărat și să fiu totuși prezentabilă, să am părul cât de cât curat. Am norocul, pentru că nu știu cum să zic, că îmi stă cât de cât bine, adică nu s-a îngrășat, nu pot să zic că am un scalp foarte gras, la mine mai mult cred că tenul este cu probleme, adică se îngrașă mult mai repede. Așa că după ce l-am pieptănat și am văzut eu că nu e apă caldă deloc, am zis ok, nu cred că o să filmez, că o să-mi stea părul ca naiba, dar uite că îmi stă bine și filmăm și suntem aici. Și azi dimineața, pentru că m-am trezit așa de dimineață, aveam eu de spălat o farfurie, iar sunt foarte entuziasmată, aveam de spălat o farfurie și am văzut că e apă caldă. Mamă! Deci cât de mult a putut să se bucure omul când a văzut că este apă caldă, trebuia să vedeți fericirea mea, vedeți lucrurile astea mici care contează în viață? V-am zis că de fiecare dată trebuie să ne bucurăm de lucrurile astea mici. M-am dus eu repede la cadă, că am vrut să fac, dacă e o baie ca lumea, dacă tot m-am trezit așa de dimineață, să fac o baie la cap. Deja mă imaginam cum dădeam cu capul pe aici ca să se usuce și ca să filmez. Și ghiciți ce? Era apa, nu știu cum să vă zic, galbenă, ruginie, în ultimul hal, pentru că am realizat că se fac lucrări undeva pe aici și s-a dus. Și planul. E vorba aia, să nu-ți faci planul ca țiganul,
Cam așa și sperăm să găsim saltea pentru că îmi doresc foarte, foarte mult. Așa că ne dăm cu SPF pe față, am SPF-ul aici, ne îmbrăcăm și plecăm la Pepco și apoi la Sportissimo, Decathlon și pe unde sunt toate chestiile cu sport. Am ajuns acasă, nu cred că am mai bine de 5 minute să închidem și aerul condiționat. Se vede deja că sunt obosită și că căldură de afară mă orișoară. Chiar sunt curioasă câte grade sunt. Stați puțin. Aparent sunt 26 de grade, dar se simte ca peste 30 și cred că sunt peste 30 de grade. Am băut apă, încerc așa să-mi revin și vreau să vă zic că trebuie să luăm așa pe etape pe ce s-a întâmplat. A fost prima dată la Pepco pentru că acolo v-am zis că merg ca să-mi iau mască din aia de pus la ochi. O să vă inserez dacă e și o poză pe aici. M-am învârtit pe acolo și m-am răsucit pe la fetițe, că țin minte că parcă era pe la fetițe, acolo unde sunt accesoriile, nu am găsit nimic, deși nu știu. Știu că sigur l-am văzut în Focșani, la mine, dar parcă știu că l-am văzut și în București. Și țin minte că atunci când am văzut-o pe ultima și am zis, lasă că nu mă mai trezesc eu așa de dimineață, până își revine, cred că probabil și somnul ăsta al meu. Apoi am fost în București Mall și prima dată, unde am fost? Prima dată am fost în Intersport, jos, pentru că v-am zis că e Sportissimo sigur și da, este, vreau să zic că este Sportissimo. La etajul 1 vă dau aici și detalii ca lumea. Iar jos am crezut că este Decathlon, dar de fapt este Intersport. Și prima dată m-am dus la Intersport, m-am uitat prima dată de Adidas pentru că sunt interesată și vreau de fapt să-mi cumpăr o pereche de Adidas, dar cred că cel mai probabil o să-mi dai o comandă online. Și m-am uitat efectiv 10 minute la copii și eu nu realizam că mă uitam la copii și chiar ziceam, mamă, perechea asta de Adidas chiar e frumoasă și apoi am realizat că eu de fapt mă uitam la copii. Apoi m-am dus și spre partea care ne interesa foarte mult și anume satele și am văzut. M-am uitat eu să văd ce mai am pe acolo, deja cineva mă întreba dacă vreau ceva, i-am zis că nu am nevoie de ajutor și apoi am urcat și la Sportissimo, am văzut ce e și acolo și până la urmă am luat de la Intersport. Asta mă bucur atât de mult, dar atât de mult că am putut să găsesc pentru că îmi doream foarte mult, adică nu am găsit o mască de somn, dar am găsit saltea pe care să facem exerciții și mișcare și toate cele, așa cum zic eu. Și vreau să vă zic că salteaua asta, am luat-o, nu știu dacă v-am zis, am luat-o din Intersport. Și are, zice așa de fapt, saltea 142 cm 1,0 mă rog, Fitness Mat Yoga 142 ori 58 ori 1 cm, green, culoarea verde și mai zice că este 100% reciclabilă. Ea arată cam așa, nici măcar nu știu cum să vă arăt, că până la urmă e o saltea. Am dat pe ea 60 de lei, e și aici. Dar pe 60 de lei și am văzut că mai era și în Sportissimo undeva la 70 de lei, tot la fel. Pe mine mă interesează foarte mult cam cât de groasă este și cât de pufoasă. Acum o să o punem, dacă e să o vedem și în practică.
ca să vedem dacă mai simt eu parchetul, pentru că v-am zis cu cealaltă și am să vă arăt dacă e pe cealaltă, o țin așa, căpuiuțul meu, pe cealaltă nu știu ce o să fac ea, cred că o să o arunc sau o mai pun eu aici pe balcon spre depozitare, dar o să vă arăt de ce era nevoie neapărat să-mi iau alta. V-am zis cât am dat pe ea, v-am zis și dimensiunile, v-am zis de unde puteți să o cumpărați. Eu sper să fiu mulțumită, o să vă mai țin dacă este la curent. Și ce mi-am mai luat? În Intersport, hai că o punem jos sau nu, hai să punem în spate. În Intersport am văzut că nu aveau elastice deloc, nu aveau nici greutăți, nu înțeleg, cred că toată lumea probabil se mai ferește de sala de sport, că altfel nu mi explic. Cred că toată lumea se mai ferește de sala de sport și nu mai merg chiar așa de mult. Sau poate au cumpărat de fapt din pandemie și nu au mai refăcut stocul nici de greutăți, nici de nimic. Dar ce mi-am mai luat și realizez că nu am luat-o lângă mine, este o bandă elastică și o desfacem împreună. Stați puțin să o aduc. Știu că am pus-o în geantă și pe asta am luat-o de la Sportissimo. Am fost în 2 magazine și gata, deja încep să le încurc. Da, e banda. Stați puțin, îmi pare rău că vă poșnesc puțin, da. Am luat o bandă elastică. Care cred eu că o să fac exerciții pentru brațe. Nu știu, o să vedem, o să o punem în practică, dar nu știu, sunt foarte fericită așa când îmi comand chestii și mai ales chestii legate de sport. Poate o rup eu pe aici, dar da, facem exerciții pentru brațe, pentru spate, vedem noi, le facem de toate pentru toate. Asta este... Am aici o oglindă. Asta este tot ce mi-am luat. Banda asta elastică a fost 10-11 lei și cred eu că o să fie folositoare, dar mai ales și pentru ce mă bucur eu cel mai mult e salteaua. Și vă arăt acum imediat și salteaua cealaltă cum arată și cam atât cred și vedem cum se simte și asta și gata. Asta e salteaua veche și nu știu dacă puteți voi să observați, dar v-am zis că efectiv se desfigurează. E mâncată, praf. Se vede că am lucrat intens pe ea, dar nu, lăsând de la o parte gluma, dar chiar am lucrat destul de mult pe ea, mai ales în ultimul timp. Și se desfigurează și nu știu dacă vă dați seama voi, dar este efectiv aceeași marcă. Deci și asta a fost luată tot din Intersport, dar oricum nu se compară grosimea. Am impresia că pe asta zici că mergi pe, nu știu, e altceva. Și diferența, ca să vă dați seama așa puțin, asta este mai mare, asta este mai mică, dar cum simt atunci când calc pe asta și cum mă simt atunci când calc pe asta și o să vreau eu acum să fac un abdomen ceva, nu vă mai arăt dacă e, dar e cu totul altceva și ca să vedeți și pe aici. Happy! Am o jucărie nouă! Yay! Vă zic că diferența nici măcar nu se compară. E fericire pe chipul meu. Și nu știu, cred că dacă ar fi să vă recomand, salteaua asta. Și ce voiam eu să vă mai zic e să faceți mișcare. Așa că nu uitați, pentru că cel mai probabil încheiem videoclipul. Dacă ați ajuns până aici, vă mulțumesc din suflet. Nu uitați dacă e să-mi spuneți în comentarii dacă vă plac daily vlogurile, dacă v-a fost dor de mine, dacă faceți sport și tot ce vă mai doriți voi, stați activi, stați sănătoși, strong și aveți grijă de voi. V-am super pupificat și toate cele! Pa!